Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice. Postul sau alimentația de tip vegetarian pot să fie foarte sănătoase în unele situații, mai ales că ne ajută la detoxifierea generală a organismului. Dar atunci când ne hotărâm să urmăm un asemenea regim alimentar, trebuie să fim atenți și la suplimentele nutritive la care le apelăm, pentru că în aceste perioade riscăm să avem deficiențe de vitamine, de minerale, de calciu, de fier, de aciși grași, omega-3, de coenzima Q10. Haideți să aflăm împreună care sunt suplimentele nutritive la care este bine să apelăm atunci când ne hotărâm să urmăm un asemenea regim alimentar. Posturile sunt perioade speciale în care ar trebui să avem grijă să ne curățim sufletește și trupește. Postul impune anumite rigori pe mai multe planuri, printre care și o serie de restricții alimentare. Unul dintre cele mai importante posturi din tradiția creștină, și anume postul Paștelui, este exact suprapus pe această perioadă de debut a primăverii și asta ne ajută foarte mult ca să ne purificăm, pentru că știm că semnificația acestui post sau rolul acestui post este atât o purificare fizică, cât și o purificare mentală, astfel încât noi, din punct de vedere spiritual, să fim pregătiți pentru sărbătoarea care urmează. Dar foarte multe persoane nu știu exact cum să țină acest post, astfel încât el să nu fie un motiv de slăbiciune sau un motiv de a ajunge la anumite deficiențe și carențe alimentare. Haideți să aflăm care sunt suplimentele nutritive utile celor care țin perioadele de post sau care au optat pentru un regim vegetarian. Persoanele care optează pentru genul acesta de regim vegetarian temporar, cum ar fi postul sau de lungă durată, persoanele care țin cure de slăbire și din cauza aceasta regimul lor este mai restrictiv, persoanele care au un regim de viață dezechilibrat, disarmonios și alimentația este haotică și necorespunzătoare, sau persoanelor cu deficiențe datorită faptului că depun eforturi fizice mai mari, cum ar fi, de exemplu, oamenii care depun munci fizice grele sau sportivii de performanță. Categoriile de vârstă cu nevoi mai speciale, cum ar fi, de exemplu, vârstnicii și bătrânii, pot să beneficieze de aportul nutritiv excepțional al spirulinei, această algă care este un adevărat aliment și care ne ajută să compensăm foarte multe din deficiențele de minerale și vitamine pe care noi le putem avea la ieșirea din iarnă sau în timpul acestor regimuri alimentare mai restrictive. Spirulina este considerată un super aliment, un supliment de care avem nevoie pentru energie și vigoare. Spirulina este o algă care conține aproximativ 65% proteine și aminoacizi, care sunt extrem de importante atât pentru structura corpului nostru, pentru masa musculară și tot ceea ce înseamnă țesuturi care trebuie să se reînnoiască și să păstreze tonusul corpului nostru, dar anumiți aminoacizi care sunt foarte importanți și pentru buna funcționare a sistemului nervos. De asemenea, spirulina conține foarte multe săruri minerale și oligoelemente care sunt de asemenea indispensabile în această perioadă. De asemenea, vitamine cum ar fi vitamina A, vitamina D, vitamina K și vitamina B12. De exemplu, vitamina A în spirulină este prezentă în concentrație de 10 ori mai mare decât în morcov, iar vitamina B12 din spirulină este una din puținele surse vegetale, să spunem așa, de vitamina B12, care este extrem de importantă pentru buna funcționare a sistemului nervos și, de asemenea, pentru sinteza globulelor roșii. Știm că există anumite forme de anemie care se pot instala în situația carenței de vitamina B12. Spirulina, celebra algă de culoare verde albăstrui, contribuie și la detoxifierea
organismului nostru. Ea are doi pigmenți care dau și culoarea acestei alge, și anume clorofila și ficocianinul. Acești doi pigmenți având un rol puternic detoxifiant atât pentru ficat, cât și pentru sânge în general, și de asemenea acești doi pigmenți au capacitatea de a fixa și de a elimina din corp substanțele toxice. Pentru un plus de energie, spirulina poate fi combinată cu o plantă indiană, binecunoscută pentru efectele ei excelente asupra sănătății noastre. Este vorba de ashwagandha, care mai este cunoscută și sub numele de ginseng indian. În momentul în care noi combinăm spirulina cu un remediu care este puternic regenerant, revitalizant și de asemenea cu efect antitumoral și antioxidant, cum ar fi de exemplu ashwagandha sau Vitania somnifera, noi beneficiem în felul acesta de un remediu echilibrant global, atât pe plan fizic cât și pe plan psihomental, deoarece știm că Vitania somnifera sau ashwagandha are un puternic efect anti-anxios și antidepresiv. Toată lumea cunoaște clasicele astenii și depresii care apar primăvara, care se datorează și stării de devitalizare cu care noi ieșim dintr-o iarnă mai grea, dar și datorită scăderii concentrației de minerale și vitamine în urma alimentației mai puțin bogată în alimente crude, legume și fructe. În această situație, mai ales dacă vom opta și pentru a ține post sau un regim de purificare, este foarte bine să consumăm suplimente care să conțină această combinație de spirulina și ashwagandha, pentru că în felul acesta ne reechilibrăm din punct de vedere nutritiv, din punct de vedere energetic și de asemenea din punct de vedere al stării psihoemoționale. Pentru stările de slăbiciune, de astenie și de anemie, care se întâlnesc mai ales primăvara, sunt recomandate și suplimente care să aducă un aport de fier și de vitamina C. În situația în care la ieșirea din iarnă ne confruntăm cu o stare de slăbiciune care este datorată unei anemii, știut fiind că alimentația din timpul iernii este mai săracă în vitamine și în fier, putem să folosim pentru compensarea acestei deficiențe un supliment care să conțină plante, care să aducă un aport mai mare de vitamine, în special vitamina C și fier, știut fiind faptul că fierul se absorbe mult mai bine în prezența vitaminei C. Exemple de asemenea plante grupate într-un remediu eficient pentru această situație sunt, de exemplu, pulberea de rodie, Punica granatum sau dadima în limba sanscrită, Tinospora cordifolia sau guduci, Amalaki. Astfel, dacă noi grupăm genul acesta de plante într-un remediu, noi beneficiem de un aport vitaminizant puternic și de asemenea un aport mare de fier. De asemenea, efectele acestor plante se adresează tuturor celulelor din sânge, nu doar globulelor roșii, deși efectul este predominant asupra globulelor roșii, dar sunt influențate și celelalte două linii celulare, și anume celulele albe și trombocitele. Este important de știut și care sunt alimentele permise în post și care trebuie consumate pentru a nu ajunge la carențe de substanțe esențiale pentru sănătatea noastră. Alte deficiențe cu care oamenii se pot confrunta în această perioadă de post sau de regim vegetarian prelungit sunt deficiențele de omega-3 și deficiențele de coenzima Q10. Aceste două elemente putem să le procurăm foarte bine din uleiurile vegetale presate la rece, cum ar fi, de exemplu, uleiul de semințe de in, care are un echilibru foarte potrivit pentru structura corpului nostru de omega-3, omega-6 și omega-9. Este cel mai bun și cel mai eficient ulei, dar putem să folosim, de exemplu, și uleiul de rapiță și uleiul de soia, uleiul de floarea soarelui, în funcție de posibilități și de deficiențele pe care le avem și de asemenea de afinitățile pe care le avem cu respectivele substanțe uleioase.
Iar dintre sursele naturale cele mai eficiente pentru aportul de coenzima Q10, amintim drojdia de bere, care în momentul în care o introducem în alimentație, ea ne asigură un aport corespunzător de coenzima Q10. Trebuie să spunem că suplimentele nu au cum să înlocuiască o alimentație echilibrată. Ne pot ajuta, bineînțeles, dar trebuie să fim atenți, mai ales la modul în care ne hrănim. Alimentația echilibrată în timpul regimurilor alimentare restrictive ca și surse de proteine animale este foarte importantă. Sursele de proteine vegetale sunt și ele extrem de accesibile, dar trebuie să știm să le introducem în alimentație și în special să le preparăm corect pentru a le putea asimila. Cele mai accesibile și compatibile cu structura ființei umane, surse de proteine vegetale ar fi, de exemplu, soia, năutul, lintea, fasolea, ciupercile, algele. Deci sunt surse vegetale de proteine care asigură un aport proteic corespunzător. Dacă noi avem o alimentație echilibrată în ceea ce privește și aportul de proteine și de carbohidrați și de glucide pe care le putem mânca în această perioadă, nu mai avem tendința să mâncăm mai mult, astfel încât să apară excesul ponderal. Așadar, mai ales cei care spun că în post au tendința să mănânce mai mult și prin urmare să se îngrașe, trebuie să fie atenți la cum își alcătuiesc mesele de post. Se poate să mănânci și sănătos și să respecti rigorile postului și, bineînțeles, nu trebuie uitate suplimentele nutritive, naturale, care ne pot fi de ajutor în această perioadă. Sănătate, că e mai bună decât toate! Pentru mai multe informații, vă așteptăm pe diferențe-și-esențe.ro și pe pagina noastră de Facebook. Vă mulțumim și vă invităm cu drag să urmăriți și viitoarea ediție a emisiunii noastre. Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice.